Salutare dragi prieteni și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Azi am revenit cu un nou episod de Se merită să bagi la păcănele. Am văzut acest joc că se joacă foarte multă lume pe YouTube, în care am văzut foarte mulți oameni că câștigă sume uriașe și m-am gândit, bă, să încerc și eu. Deci trebuie să cumpere această ofertă cu 80 de roni, adică 800 de mini, și de aici poate să spice, adică ori 50 x 500 sau cel mai bun e 100. Haideți să cumpărăm și noi oferta. Așa, sunteți siguri că aveți 10 jocuri gratuite pentru 80 de roni. Deci avem 10 jocuri gratuite. Haideți să dăm da. Haideți. Hai. Am câștigat, da. Haideți să ne pice ori 100. Nu ne pică nimic până acum. Ori 12, ori 12. Hai, mă. Din păcate, da. O să faci. Se pare că nu avem deloc noroc. Ori 20x. Vedem cât am făcut. 47 de lei, hai mă. 49 de lei. Ori 20. Plus încă 5 jocuri gratuite. Ori x10, x2, x6, x8. 54 de lei. Hai mă, x100 dacă aș. Per 100. Ori 10, ori 5. Hai mă. Hai. Măcar să recuperez banii ăia 80 de lei. Curăm deci din 15 jocuri, din 80 de lei făcurăm 65, mi se pare. Da, 65. Hai să mai comparăm încă una. Sperăm la mai bine. Da? Hai. Ori 500, ori... Gâtul morții, putea asta și mâine. Hai mă, ori 100. Vine ăla cu ori 100 de le morții lui. Ori 5. Nu vine ăla mare cu 100. Uitați-vă și voi dacă vrea să vină, fratele meu. Nu vrea să vină deloc. 29 de lei. Hai bă, hai odată, uite. Nu vrea deloc. Mai avem 4 jocuri. Nu vrea deloc să vină la mare de 100. Ori 5. Nimic. 12 lei. 48 de lei. Se pare că nu se merită să cumpere oferta asta. Hai să mai cumpărăm. Sunt dacă ne pică ceva, dacă nu ne pică. Încă 10 euro. Se vede că nu ne pică nimic, ori 13. Nu vrea deloc. Nu vine aia mare ori 100. Ar fi bună. Nu vrea deloc, nu vrea să vină. Mai avem 2 jocuri rămase. Și cam asta a fost. Deci din 80 de roni am luat de 10 lei. Deci nu se merită să cumperi această ofertă pentru că nu faci bani. Numai dacă ai un noroc excelent să pici ori 100, ești bun.
Haide să mai cumpărăm una și gata. Asta e ultima. Asta e ultima. Dacă nici acum nu ne pică, asta e. Nu e vina mea. Ați văzut câte am cumpărat. Am cumpărat cred că de 4 ori. Am avut 4 milioane, am mai rămas cu 2 milioane. Ce să mai spui? Ce să mai spui? Ori 4. Ai ori 100 puți morți, mătii. Îmi vine la mare de 100. O, da, uitați și voi, nu dă nimic. Nimic. Da, și voi. 16 lei din 80 de lei. N-ai ce. Ia stați puțin să intrăm noi la jocul nostru mai special. Am revenit cu jocul acesta care mie îmi place foarte mult. Și cred că de aici să fac foarte mulți bani. Nu, acest joc nu e, nu știu, nu-ți dă. Au văzut câte am cumpărat. Și nu mi-a dat nimic. 8 lei, să ducem suma la 4 lei, jucăm și noi ca lumea, ca băieții. Ce să faci asta e? Când pierzi nu poți să mai zici nimic. O, uite și voi. O, mi intră nimic. Nimic, bă, nimic. Da. Din păcate asta a fost, n-a intrat nimic. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like și de subscribe. Ciao!